Bună ziua, sunt Nini Stanciu, am să vă prezint un program personal pentru realizarea de orare școlare. În ecranul de start sunt date câteva informații generale, iar în partea de jos avem butoanele aplicației. Și anume, pentru introduceri date, generare orare și retuși manual. Introduceri date. Sunt date la început câteva recomandări privind încadrările, restricțiile, clasele și orele legate. Să vedem încadrările. Aici apare profesorul și aici orele profesorului respectiv. Ca să trec la alt profesor, clic pe nrprof și clic pe numărul profesorului. Bun, ca să adaug o nouă oră, clic pe adaug ora și clic pe oră. 9B, 9B. Am adăugat 2 ore aici. Ca să șterg ora, clic pe 9B, 9B. Au dispărut de aici. Ca să adaug prof, clic pe adaug prof și introduc nou prof. De exemplu, Dan Mihai. A apărut nou prof, adaug ora, 2 ore la 9B, 1, 2 la 9C și așa mai departe. Șterg orele, șterg acest prof. Modific nume, clic aici și scriu, de exemplu, Nistor, care predă română, să zicem. Am modificat numele, da? Mai am niște observații aici. Jos, câți profesori s-au introdus? 50 de profesori. Mergem mai departe la restricții. Cu roșu sunt date restricțiile. De exemplu, vreau ca un prof să nu aibă oră luni prima oră. Luni prima oră, nu va avea oră. Și nici a doua oră. Deci va avea ore de la 10 încolo. Hai să ștergem aceste restricții. Dacă vreau o zi întreagă, clic pe adăugări și clic pe albastru în fața zilei. Vedeți? Clic pe ștergura, clic pe albastru în fața zilei. S-a șters restricția. Foarte ușor se introduc restricții. La clase, vedem clasa 9B, 5 ore luni, 6 ore mari și așa mai departe. Cu roșu sunt orele. Ca să adaug oră, clic aici, clic aici, clic aici. Ca să șterg, clic pe ora de șters. Trec la altă clasă și trec pe clic pe numărul respectiv. Ca să adaug clasă nouă, adaug clasă și să zicem adaug să de sună. Observați că în mod predefinit se adaugă câte 6 ore. Dar pot să modific, da? Adaug oră, nu? Șterg oră și așa mai departe. Hai să ștergem această clasă, șterg clasă. Am șters-o. Aici apar câte clase sunt introduse, 28 de clase. Ieșim de aici, mergem la ore legate. Primul prof nu are nicio oră legată. Hai să mergem la al doilea, nu are, al treilea, da. Aici am găsit ore legate la clasa 12A. Hai să vedem cum se adaugă ore legate. Adaug ore legată, să zicem aici, 9 și încă una aici, 9 și încă una aici, 9B. Foarte ușor. Ca să șterg o ore legată, clic aici și clic pe ea. Și le-am șters. Ora sugerată e asemănătoare cu ora legată, cu deosebirea că generatorul poate să mute o oră sugerată în caz de nevoie, pe când ora legată nu poate fi mutată. Mai am câteva observații utile aici, câteva observații aici. Ieșind din modul de intrări date, ni se dă la sfârșit un inventar, adică la fiecare clasă ne spune câte ore s-au introdus. Și dacă numărul de ore introdus corespunde cu programul clasei, totul e în regulă. Dacă nu, o să apară un semn de întrebare în dreptul clasei și atunci știu să mă întorc să fac corecțiile necesare. N-am semne de întrebare eu aici, deci e în regulă. Merg mai departe. Generare orare. Am mai multe opțiuni aici. Cu roz, informații de ajutor. Hai să vedem câteva informații de ajutor. E clar. Să vedem pe rând opțiunile. Inventariul Nicolane îmi spune că n-am listul pe pe coloane, de fapt n-am listul pe profesor pe clase, mai exact. Erorile cu schimbarea variantei sunt 4 funcții care realizează orarul după procedee diferite. Hai să luăm prima funcție 1. Ați văzut în câteva secunde a făcut un orar, nu sunt lipsuri. 47 ferestre, cam multe. Hai să încercăm o altă variantă, să luăm 3 de exemplu. Nu sunt lipsuri, 41. Deci s-au redus numărul ferestre. Cu aceste două
optimizatoare se reduce și mai mult număr ferestre. Hai să vedem număr ferestre. Da. Deci am mulțumit în 40 ferestre. Refac oral pe când acel curent. Hai să luăm ultima variantă a fost 3. Dacă au 1 acum, înseamnă am varianta 3.1. 31, varianta 31. Da, am lipsuri, am mai multe ferestre, revin la 3 curat. Cu asta cu 41. Da, deci am ținut 40 ferestre. Ce mai aveam pe aici? Aici arată număr ferestre, aici arată număr de ferestre pe profesor. De exemplu, Cosma are 2 ferestre. Ora general putem defila cu aceste butoane, înainte sau înapoi. La fel am ora pe clase, același butoane de defilare. Ora pe profesori, la fel, defilăm de aici. Părăsim generatorul, hai să mergem la retuș manual. Arată coloana deficitare. Nu avem lipsuri, deci nu avem nici coloana deficitare. Hai să mă întorc să creez eu ceva lipsuri în mod void. Merg deci la generare urare, reluare cu schema variante. Hai să luăm 2. Refac oral pe când acel curent. Hai să iau 1. Acum să am varianta 21. Da, observ că am o lipsă, exact ce vroiam. Părăsesc generatorul, mă duc la retuș manual. Arată coloana deficitare. Da, nu, hai să vedem direct, să derulăm rapid aici. Da, observăm lipsa la 11F, da, ore neplasate, la 11F. La profesorul 39, Horea, Jipa Horea. Hai să vedem, arată coloana deficitare, dau click undeva pe o oră de 11F, ca oricare. Uite, 11F am găsit, click aici. Bun, îmi arată că ora n-a fost inclusă pe această coloană. Deci aici, pe coloana asta, lipsește ora asta, 11F. Hai să o plasăm. Adaug neplasata, click pe ea și o adaug aici. Dar de ce n-a plasat-o automat generatorul? Pentru că probabil asta este zi metodică. Hai să vedem. Elimin marcajul acesta și îți dau panoramic pe această oră. Deci la profesor 39, 11F. Vedeți? Deci cei cu gri sunt restricții. Deci zi metodică probabil. De-aia nu a plasat automat generatorul. Hai să încercăm noi să o mutăm. O iau de aici, o duc aici, să zicem, asta de aici, o duc aici, asta de aici, o duc aici, asta de aici. Ar trebui să vin aici ca să închid. Dar nu pot, că e ocupat aici. Ar trebui să mut ora asta de aici. Hai să vedem. Profesorul 15, ora 4. Bun. Ies din generator, mă duc mai departe la profesorul 15, panoramic, ora 4. Asta, deci ora 4 la profesorul 15, da? O aduc aici, asta de aici, trebuie să o aduc aici. Merge. Deci mut ora. Asta de aici o aduc aici și asta de aici o aduc aici. Perfect, am închis. Bun. Revin la profesorul 39, panoramic pe 11F. Cei cu roșu sunt ore la 11F, cu albastru alte ore. Bun, deci hai să mutăm ora. Mut ora. Vin de aici, aici, abia l-am legat pe astea două. Ora de aici o aduc aici, ora de aici o aduc aici și ora de aici o aduc aici. Și am închis. Am venit de unde am plecat. Perfect. Ce mai avem pe aici? Câteva informații în legătură cu meniurile, informații speciale în legătură cu aceste două butoane speciale, informații în legătură cu aceste butoane de panoramic și alte informații pe aici pe jos. Ieșim de aici, salvăm, ne întoarcem la generator și salvăm în fișiere. Punem data, să zicem martie 2010. Data de când orarul e valabil. Ne spune că s-au făcut salvările în fișiere de tip text pentru individ, clase și orar general. Dacă doriți să descărcați de pe net acest program, intrați pe acest site www.ninistanciu3.com.ro. Vă mulțumesc pentru atenție.